aducând pe umeri vasul plin, cobora picioara pe cărare, mângâind întreagă flori de crin, asculta un murmur de izboare, se uita cum zboară porumbeii, cum se apântă în slavă ciocârlii și simțea zând în pieptul ei dorul întâlnirii cu Mesia. O, de-ar fi o stare către cer, o cărare printre nori departe, s-ar sui și-ar sta într-un ungher să privească viața fără moarte. S-ar sui, dar totuși pe pământ sunt atâtea răni, sunt legăminte, sunt bătrânie cu suflet frânt, sunt doi ochi ce-i stăriesc în minte. Iosif, Iosif, arde curcubeu peste cerul viselor curate. Iosif, Iosif îi șoptea mereu grengile de vânturi legănate și fecioara cobora încet, iar în băi, unde sfârșea libada, se zărea în vecul Nazaret o căsuță albă ca zăpada. În căsuța dintre mieri răzleți, lângă patul cu pânzeturi ninse, între suluri sfinte de profeți, sub lumina candelei aprinse, cu evlavia pătrunsă de străbuni, în genunchi plecându-se fecioara, înălța duioase rugăciuni, ce umplea cu înfiorări cămara. Dar deodată, iată fără grai, ce uștean alăturii se arată, ușa doare cu zăvorul tras și fereastra e bine ferecată, cu o față cum în lume nu-i, un străin în zale îi s-arată, ce lucepe sunt în ochii lui, ce izboare în glas când îi vorbește. Pace ție cea primită în har, Domnul e cu tine în veșnicie, binecuvântată ești cu dar și aleasă între femei, Marie. Tulburată, ea crea cum, nu știe ce trebuie să creadă, nu putea înțelege nici de cum, ce virtuți în cer îi stau dovadă. Nu te teme, îngerul vorbi, Dumnezeu te-a îndrăgit nespus. Iată, un copil vei odrăzli și vei pune numele Iisus. Singur i-a venit din Dumnezeu înainte de a fi cer și soare. Va primi și va păstra mereu tronul lui David peste popoare. Cum? Pe ea? O floare într-un unghier? Chiar pe ea cel veșnic o alege? Eu va naște un fiu venit din cer, ia să lege-ne eternul rege. Ce îngurări, ce glorios cuvânt, însă vai, lui Iosif cum să-i spună? Nu va fi pe lume niciun sfânt să nu bagă în spusa de minciună. Cum să-i pot vorbi? Pe ce înțeles? Că nu-i sunt nici cum necredincioasă. Cum să-i spun că Tatăl m-a ales ca să fiu măririlor mireasă? Ce logornic cât ar fi de sfânt ar putea să alunge îndoiala floarea când rodește? Cum să-i spun că-și păstrează nascuns petala? Vai, ce slavă care apasă Deu, ce cunună de dureri tăcute, ea va naște un fiu de Dumnezeu, dar cu prețul dragostei pierdute. Lung privi afară lătrimând, mai ușor ar fi dorit să moară. Cum se va întâmpla șoptia blând, că sunt singură și sunt fecioară? Duhul Sfânt asupra-ți va veni ca lumina flăcării din sfeșnic. De aceea fiul tău va fi fiul Dumnezeului cel veșnic. Amin.